Cerul și de așteptarea lor și de așteptare. Ale tale, dintr-o ale tale, ție ți-aducem de toate și pentru toate. Dumnezeu ne curățește repădător și Dumnezeu ne curățește repădător. Doamne, Tu la cei trimis pe prea Sfântul Duhul Sfânt, la treilea apostolul Tăi, pe acela cu neculatele lor ce iubește nouă ce nu cele conversie. Inima curată zidește cu Dumnezeu și nu dreptănește cu cele dinăuntru ale noastre. Sfântul Duhul Hristeasculor Tăi, de apostolilor Tăi, pe acela cu neculatele lor ca noi ce răzăște nouă ce nu cele conversie. Dreptătate de fața Ta, Tu ce Sfânt, nu de noi, Doamne, ceea ce ai primit pe prea Sfântul Duhul Tăi, la Trei de apostolilor Tăi, pe acela cu neculatele lor ce de noi și de noi ce de noi. Și pururea de Maria